Vă salut, dragi prieteni din Oradea, din România. Astăzi facem un nou videoclip provocat din nou de Cristi, de cel din spatele camerei. Dar până să vă spun despre ce este vorba, aș vrea să am o rugăminte către voi. Dacă încă nu v-ați abonat la canalul nostru, vă invit din inimă să o faceți. Încă sunt foarte mulți urmăritori ai noștri care nu s-au abonat și care nu sunt notificați imediat când avem o postare nouă. Vă invit cu drag să o faceți pentru că abonarea voastră mă și ne motivează să facem materiale de calitate, să postăm mai des și să găsim crescători de top cu care să discutăm pentru a aduce informații și învățătură de calitate acestei comunități internaționale. Vă mulțumesc! Ei bine, Cristi mi-a pus o întrebare. Ce aș face dacă aș începe azi de la zero? Să știți că e o întrebare bună, dar este o întrebare imposibilă. Nu mai poți să începi de la zero. Nu poți să ștergi toată experiența, toate cele pe care le-ai trăit pentru a începe complet de la zero, sau dacă ai putea face asta, în mod sigur ai face din nou toate greșelile pe care le-ai făcut. Dar am înțeles întrebarea Cristi și întrebarea este: dacă te-ai reapuca acum de porumbei de curse, cu tot ce știi acum, ce ai face? Ei bine, mi-aș face o crescătorie deosebit de uscată și deosebit de aerisită și nu m-aș lăsa până în momentul în care aceasta ar funcționa perfect. Adică în momentul când avem, ca și acum, de aici vorbim de o crescătorie deschisă, când avem umezeală afară, să fiu sigur că în crescătorie nu am același nivel de umezeală. Vara, la fel, aș fi atent la oxigen. După care mi-aș alege două categorii de concurs, trei categorii de concurs, în speță 100, 500-600 sau 700, 1000 de kilometri, și m-aș duce la doi crescători, preferabil din zona mea, dar a studia foarte, foarte bine clasamentele și m-aș uita la câți porumbei zboară, câți porumbei clasează, câți porumbei fac norme la categoriile care mă interesează și aș încerca să cumpăr de la fiecare din acești crescători câte 50 de pui. Aș zbura acești 100 de pui la zborurile cu pui. În anul următor, dacă n-ar fi efortul foarte mare, aș mai merge la doi crescători și aș mai cumpăra 100 de pui, 50 cu 50. Dar presupunând că ar fi un efort financiar foarte mare, aș rămâne cu cei zburați de la pui. Să zicem că din 100 de pui aș rămâne cu 50-60 de pui. Din aceștia scoate o serie de pui înainte de concursuri pentru a avea pui la zbor și a zbura în funcție de zona în care locuiți, dar aici la noi eu i-aș angaja la întreg planul de 15 etape și aș angaja la un an de zile la 1-2 etape de 700 de kilometri. Nu i-aș risca la curse de maraton extrem, pentru că sunt foarte multe curse extrem de grele la noi și dacă prinzi o astfel de cursă îți ruinezi toată echipa. Din porumbei rămași toamna, aș mai reproduce o tură de pui pe care aș folosi-o în primăvara următoare deja la reproducție. Așadar, aș scoate din porumbei zburați la un an de zile o serie de pui toamna, acești pui urmând a fi folosiți în crescătoria de reproducție a următorului an. Aș proceda la fel și cu cei care rămân la 2 ani de zile, dar deja, dacă am discutat de porumbei de curse lungi, porumbei ar fi trimiși și la curse de extrem, iar cei care ar rămâne ar reproduce și aș lucra 2, 3, 4 ani de zile exact pe această combinație, adică toamna să scot niște reproducători, iar primăvara să încep să scot cât mai mulți pui. Bineînțeles că sistemul ăsta s-ar schimba destul de mult dacă aș adopta o strategie prin care să-mi cumpăr porumbei de 100, 600, 100, 700, pentru că acolo aș începe deja cu selecția de la pui și aș urmări porumbeii care au tendința vitezei. În următorul an, la un an, clar aș urmări porumbei de locul 1 și aș începe să fac o selecție în direcția asta și aș reproduce doar din acei porumbei care dau rezultate de top, pentru că deja între 100 și 5-600 de kilometri porumbei la un an de zile nu mai au nicio scuză. Ideea este că asta aș face-o. Aș fi foarte atent de unde mi-aș cumpăra cei 50 cu 50 de pui. M-aș uita în ochii crescătorului mai mult decât în pedigree și în vorbele lui
și m-aș uita foarte mult pe clasament pentru a vedea rezultatele. Câți porumbei zboară, câți porumbei clasează la fiecare etapă, câți porumbei aș are, câte locuri de unul are, toate aceste lucruri sunt importante. Cred că aș face treaba asta și cred că ar fi un start mai facil și după ce aș reuși să identific 1, 2, 3 bucăți care reproduc și care dau porumbei deosebiți, abia după asta aș începe să mai introduc alți porumbei pe care să-i combin cu porumbei care au dat rezultate și cu porumbei care reproduc la mine în crescătorie. Cred că pentru un începător este un sfat bun. Un alt sfat, în măsura în care nu există potențial financiar pentru astfel de achiziții, este să achiziționăm de la astfel de crescători, de la crescători valoroși, ouă pe care să-i creștem cu doici și să facem un sistem asemănător. Dar, din nou, nu m-aș împrăștia foarte tare, m-aș duce tot la 2 crescători valoroși încercând să obțin ouă de la porumbeilor speciali și din acei pui pe care aș reproduce, aș începe să zbor și cei din care rămân aș începe să scot pui. Cred că e un sistem lent, dar sigur de a face rezultate. Totodată aș ține porumbei în funcție de cât îmi permite timpul și un lucru și un sfat pe care pot să-l dau oricui, nu numărul mare de porumbei face rezultatele, ci calitatea porumbeilor, perseverența crescătorului și dragostea dintre porumbel și crescător. Porumbeii, să știți că vin acasă din dragoste pentru crescător. Un porumbel care își iubește casa, care e îndrăgostit de casa lui, pe siguranța pe care o dă stăpânul lui, va bate întotdeauna un super porumbel care nu este atras și nu are acea dragoste de cușcă pe care o insuflă și columbofilul. Sper că v-au plăcut sfaturile mele. V-aș întreba dacă vă regăsiți în ele și dacă aveți alte idei, vă rog să le scrieți în comentarii. Este important să învățăm unii de la alții. Aștept comentariile voastre. Mult succes mai departe!